alămânilor de la Integritas. Liceul Integritas a avut dimineață către încheierea anului, nu? Festivitatea de încheierea anului. Da? Ne pare bine că ați făcut efortul acesta ca să veniți și la festivalul instrumental, și ați avut o primă parte a zi foarte intensă. Urmează grupul instrumental al Liceului Teoretic Dr. Lind, în Tâmpănița, care ne vor interpreta un coral de Bach, de Johann Sebastian Bach, N-am săruit pe Iisus. Apoi un alt coral de Johann Krüger, aranjament de Andrei Meleșan, care se numește Întăriți pe Dumnezeu, voi, neamuri și popoare. Și un cântec spiritual african-american, se numește I want Jesus to walk with me. Doresc ca Iisus să meargă cu mine. Să ascultăm.